salutare! Astăzi suntem la o casă pe etaj. Avem tabloul de la etaj și filmăm verificarea diferențialelor. 230 de volți, în mod automat, îi dăm test. Prima dată, continuă testul. Ca să nu vă amețesc, că să rămân pe diferențial. E bine. Verificăm curentul, miliamperi. Și asta este testul. Ridicăm. Deoarece avem metrel 3152, hai să facem și un test de timp. Ne rog să apăsăm doar butonul de run. 15 secunde și 8 milisecunde. Și avem parte de un diferențial de 40 de amperi, tip A, 30 de miliamperi. RCCB. Ridicăm tensiunea. Cam atâta pe ziua de astăzi. O să mai venim să mai verificăm aici impedanța buclei de defect, împământarea, o tensiune, o rotație de fază, să vedem ce poate face aparatul de măsură.